E posibil să îl știți pe Ilie Dumitrescu drept fotbalistul care a dat 2 goluri magice și o pasă decisivă de gol la Mondialul din 94, când România bătea pe atunci vicecampioana Argentina. Sau e posibil să îl știți pe Ilie Dumitrescu doar pentru că e Ilie Dumitrescu. În fotbal, presiunea timpului poate să dea cele mai neașteptate rezultate. O egalare de scor pe final, o victorie cu un om în minus sau chiar o înfrângere în câteva minute. Ilie Dumitrescu nu e străin de presiunea asta. Tocmai de aceea am vrut să îl provocăm unui test sub presiune, să aflăm cine se ascunde în spatele portretului lui de profesionist. Haideți să aflăm împreună. Sunt sigur că au existat întâmplări cu fanii tăi care te-au marcat. Care e cel mai amuzant mesaj primit pe rețelele sociale de la un fan? În perioada aia, când eu activam ca fotbalist, nu erau rețele de socializare. În schimb, am rămas cu o amintire, cea mai frumoasă zi din viața mea. După meciul cu Argentina, după performanța realizată de noi, la universitate, lumea era în genunchi. Bineînțeles că primul jucător care era aclamat, Gică Hagi. Normal. Și numele meu, Ilie Dumitrescu. O mare de oameni acolo la universitate în genunchi, strigând Ilie Dumitrescu. E cea mai frumoasă chestie din viața mea, care nu o să-mi ia nimeni. Cu cine negociai atunci când vorbeai la telefon și ai zis ai un Ilie Dumitrescu? Era o filmare într-un birou și cumva eu aveam oferte și din Anglia și din Italia și m-a pus ca și cum aș vorbi cu cineva la telefon, dar a fost așa o regie, ca să spun, nu? Okay. O regie, am Ilie Dumitrescu, sunt Ilie Dumitrescu, și pe urmă am spus prostia mai. Și ce n-a funcționat de ai spus chestia aia? Cred că suna cineva sau o chestie de asta, nu știu ce s-a întâmplat atunci, sau a intervenit ceva, era o chestie de-am spus. Cu plajul, cum era pe vremuri. Da. Cine te-a numit prima dată mister? Păi, eram antrenor de fapt, când am debutat ca antrenor, se folosea Nea, apelativul ăsta popular, sau domn profesor. Și am spus, eu nu vreau să mă strigați așa decât mister. În momentul în care eu le-am spus să se adreseze cu mister, a rămas așa. Care este cea mai mare greșeală făcută în viață și ce ai învățat din ea? Păi clar că, neavând o educație profesională foarte bună de aici, din România, și cred că asta am plătit foarte mult, a fost să intru în dialog contradictoriu cu Gerry Francis, antrenor la Spurs. Cu toții avem o rutină atunci când ne trezim. Fără ce lucruri sau obiecte nu-ți poți începe ziua? Periuța electrică, da, și eu folosesc și creme de zi și de noapte. Cam cu asta încep. Pe urmă vine talentul ăsta cu cafea. Eu sunt cafegiu, beau câteva cafele și bineînțeles că intru și încep să butonez telefonul. Deci scot maximum de la telefon în prima parte a zilei, cafea și telefon. Ilie Dumitrescu ne-a arătat că un adevărat campion are reacții elegante, indiferent de circumstanțe, iar portretele surprinse cu noul Oppo Reno 10 ilustrează perfect asta. Poți surprinde și tu portrete la fel de expresive cu Oppo Reno 10. Câștigă telefonul momentului dacă răspunzi întrebărilor de pe contul de Instagram Oppo România.